dragilor, astăzi vă prezint o prăjitură cu mac. Este mult mai gustoasă decât prăjitura Tosca pe care o cunoașteți cu siguranță foarte mulți români. Eu vă invit să urmăriți această rețetă. Vom începe rețeta separând 10 ouă, albușurile de gălbenușuri. Deci avem nevoie inițial de 10 albușuri și gălbenușurile le folosim la cremă. Eu când pregătesc această rețetă, în general, când fac ceva doar din albușuri și am nevoie de o bezea densă, eu ouăle le țin la temperatura camerei, deci să nu fie din frigider. Mă rog, dacă sunt și din frigider, oricum o să iasă, dar așa am observat eu din experiența pe care o am, că mai bine se spumează atunci când sunt la temperatura camerei albușurile. Acum fiecare cu experiența care o are. În albușuri mai adaug 100 ml de apă. Și acum mergem să batem albușurile. Acum voi schimba paleta la mixer și vom mai adăuga 250 de grame de făină și 50 de grame de mac și 15 grame praf de copt. În acest moment mai adăugăm 120 de grame de zahăr și mixăm în continuare. Venim cu făina, praful de copt și macul. Și acum la viteză minimă. N-am mixat mult, în jur de 30 de secunde. Și compoziția este gata. Și acum ochiul metric îmi fac așa o împărțeală ca să știu exact să fie în două părți egale. Vom face două blaturi. Se coace la 180 de grade cam un sfert de oră. Ne străduim cât mai uniform să întindem compoziția. Și în felul acesta vom face un pandișpan foarte finuț și pufos. Și acum trecem să pregătim crema. Cât se coc blaturile, noi nu stăm. Adăugăm 500 ml de lapte, 500 îi păstrăm sau 400 pentru că 100 deja am folosit-o să hidratăm 20 de grame de gelatină, am pus-o din timp la hidratat. Deci adăugăm 500 de ml de lapte care merg la fel, între timp pregătim altceva. În gălbănușuri adăugăm un pic de sare ca să intensificăm nuanța, să le avem foarte, foarte galbene. De la sare, ele devin un pic mai întunecate, ceea ce avem nevoie să avem o cremă așa, foarte galbenă. Acum adăugăm 150 de grame de zahăr. Care incorporăm de asemenea aici în gălbenuș. Mai venim cu 50 de grame de amidon. Incorporăm și amidonul și restul de lapte. Deci în total la cremă folosim 1 litru de lapte, tot cu hidratarea gelatinei. Amestecăm foarte bine să nu avem gram de cocoloașe. Și acum mergem la vasul în care fierbe laptele. Și acum ușurel, prin ploiță, adăugăm compoziția în lapte și amestecăm continuu până la fierbere. În momentul în care începe să se lege crema, venim acum cu gelatina. Și repejor incorporăm. În acest moment se va topi.
și nu aducem în punctul de fierbere, doar încorporăm foarte bine. În acest moment oprim focul. Și acum, când crema este fierbinte, adaug și 250 de grame de ciocolată albă de menaj. Și amestecăm până se topește ciocolata. Crema este foarte fierbinte și se topește foarte ușor. Pentru cei din Grecia folosesc frișcă Adoro, e frișcă profesională, este o frișcă foarte bună. Deci eu am să folosesc doar 500 de grame, la mine aici eu am de un litru, dar n-am nevoie de toată, doar 500 voi folosi. Și acum vom mixa frișca. Și acum în frișcă, deci frișca avem bătută, adăugăm crema de ou. Și cu o paletuță amestecăm de jos în sus, ca să nu pierdem din pufoșenea frișcă, ca să o păstrăm așa, să fie foarte aerată crema. Amestecăm ușurel până omogenizăm foarte bine compoziția. Și acum scoatem blatul ușurel, scoatem hârtia de copt cu o manevră foarte finuță, nu tragem aiurea ca să rupem blatul, ușurel se dezlipește. Eu întotdeauna folosesc hârtie de copt cerată, este un pic, e o diferență nu mare la preț față de hârtia de copt normală, dar stau liniștită că nu se lipește pe ea nimic. Aici m-am pregătit un sirop din apă cu zahăr simplu, în care adaug un pic de brandy. Nu este obligatoriu să adăugați alcool, eu oricum doar pentru aromă și pentru conservant, deși la mine prăjitura nu ține foarte mult timp, dar îmi place aroma care o dă. Însiropăm blatul. Însiropăm bine, bine. Venim cu blatul 2, îmi cer scuze la că aici a văzut o pisică, a trecut pe lângă geam și își face de cap. Am topit o ciocolată cu lapte în 50 de ml de frișcă și acum facem aici așa un decor simplu. Și apoi merge la frigider, prăjitura este bine să stea 8 ore, să aibă timp gelatina aia să se prindă bine, bine. De ce se pune gelatina în cremă? Deci crema oricum va fi foarte cremoasă, o să vedeți mâine când am să o felez prăjitura. Dar tăitura, obținem o tăitură frumoasă datorită gelatinei, stabilizează crema, de-aia și se pune. În cazul în care vă întrebați de ce uneori folosesc eu la creme gelatina, anume ca să stabilizez crema, să obținem o tăietură frumoasă. Așa se prezintă prăjitura noastră. Haideți să vă arăt cât de bine este însiropat și blatul și crema este foarte cremoasă. La tăiere, cum vedeți, se taie foarte frumos. De-aia am și adăugat gelatina, ca să avem o tăietură frumoasă, să prezentăm un produs final arătos. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și de această dată și vă invit și la alte rețete de ale mele.